ce nu mă lasă? De 8, 9, 10. Bine, e ușor pentru că, na, mai joc. Bună fraților, eu sunt Nectare și bine ați venit la un nou video pe acest canal. Știu că pe daily vlog l-am făcut, na, unde au fost împotrivă, mă rog, cu anumite chestii, dar mă rog să spun o chestie în fel așa de început. Eu mai fac daily vlog-uri de când în când pentru că atunci când am fost cu hramul satului, nu am avut timp să filmez altceva. Adică erau slujbe la biserică, erau anumite chestii și n-am vrea să filmez ceva mai fain, să zic. Și așa am filmat un daily vlog și am putut să fac și treaba și să filmez, să am să postez ceva pe YouTube. Și acum că am prins un pic de timp liber, astăzi să jucăm Level Devil. Este acel joc, după cum puteți vedea aici așa. Este acel joc în care trebuie să încerci un fel să faci chestii de așa, în fel să sari și sunt anumite capcane. De exemplu cum am făcut eu acum. Și noi să ne jucăm acest joculeț și trebuie să în fel să ieșim. Eu am jucat jocul ăsta și încerc să ies. Ne-am zis că să încerc să fac și un vlog, să vedem dacă vă place și dacă vă place să încercăm să terminăm tot jocul. Pun căștile. Așa, frumos. Dăm asta mai așa. Sunt la tastatura. Bă, frate, am uitat să vă întreb. Vă place tastatura mea? Stați un pic. Vă place tastatura mea? Foarte, mie îmi pare foarte fain cu omulețul ăsta aici așa. Frumos. După cum puteți vedea aici la cameră. Cu omulețul ăsta pe butonul de escape. Space-ul, WSD, astea așa și mi se pare că e foarte fain. Și începem să ne jucăm. De mouse nu avem nevoie, lăsăm așa. Și hai să încercăm să jucăm. Acum suntem la nivelul 2 în fel. Bun. Am început. Deja am început să-ți dau la sonorul mai încetul. 70 așa. Ia. Bun. Hai. Pe bunica m-a jucat odată jocul, dar mă nervează. Oh, de bă! Bun. Bun. Mai joc. Mai joc. Bine. Bine. Așa. Bun. Știam eu ceva. Acum, de exemplu, am terminat asta de aici. Am terminat-o. Piț. Acum trecem la asta următoare. Aici vedeți de câte ori am murit. Gen, în fel aici așa. Și aici e al doilea nivel, să zic. Stai că apăsam pe altceva. Aici se mută. Am zis eu. Așa. Bun. Bă, deci e destul de ușor, că aveți prime nivele. Pentru mine e ușor, pentru că n-am mai jucat. Am mai jucat, Nectare, am mai jucat, bă! Așa, bun, frumos. Ale, băleu! Ca să înțelegeți în fel ce mă joc pe un site Poki. Puteți să căutați Poki, da, cred că mulți știți de site-ul ăsta de jocuri online. Și scrieți Level Devil și puteți să vă jucați și voi. Ia. Bă, cât de aproape eram! Cât de aproape eram să mor. Ce ciudat se aude. Așa. Acum începem la fel nivelul 3. Asta a fost ușoară, nu pot să mint, a fost ușoară asta.
Dacă tot vedeți mă uit în partea asta, am cronometru, temporizatorul pus, pentru că camera mea nu are ecran reglabil și un fel se oprește singură din filmat după 29 de minute. Și am pus aici ăsta ca să știu când se termină să de aici și pot să mai dau o dată filmare în caz de filmez 29 de minute. Lasă-mă! Bă, ce prost-s! Bun. Bun! Bun, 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 bun. Aici e invers. Îi dau un pumn. Îi dau un pumn, frate. Nu mă faci tu pe mine, bă! Bă, nu mă faci tu pe mine. Deci, haide, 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 haide. Bravo, boss, bravo, bravo. Un avantaj, să zic, la jocul ăsta e că știu genul fel din el, să zic. Știu cum să fac anumite chestii. Chiar dacă așa, na, eu zic că e ok. Aici se oprește. Deci... Lasă-mă! Lasă-mă să termin! Ați văzut? I-am făcut schemă. I-am făcut schemă, fraților, i-am făcut schemă. Acum vine la nivelul 4. Ia. Sus. Bă, dar lasă-mă să trec! La penultima. Bun! Bun! What? What the fuck? Cum? Am înțeles, ultimele două, gen, chiar dacă așa le prind, mă duc jos. N-am înțeles. Pleacă cablul de pe birou. Bă, lasă-mă! Lasă-mă! Aici știu. Bă! Bă, bă, bă! Bă, lasă-mă, bă! Lasă-mă, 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 lasă-mă! Bă, lasă-mă, lasă-mă să mă joc! Lasă-mă să mă joc! Lasă-mă să fac vlogul! A, nu trebuie să o este? Bă, era așa de idiot. Bine. Смишка. Mă! Блядь. Bun. Acum trecem la un alt nivel. Ăsta l-am făcut. Trecem acum la ăsta. Păi nu? Oh. Da, eu o leacă. La mijloc. Văcă. Să oprești el? Ha, bun. What? Wow! Lasă-mă să mă joc! Bun! Bun, bun. Pe telefon e foarte greu, foarte greu. E destul de greu. Pe ăsta, pe laptop, pe calculator, e mai ușurel. Pentru că ai butoanele aici așa și ai space-ul care sari. Așa. Zici că e ca jocul ăsta la cu torturile din Tom. Și aici-ți duși? Ia. Pac. Pac. Ca la ultima. Bun! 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 Ia.
dispar. Așa. A dispărut. Au apărut una. Au apărut două. Au apărut trei. Au apărut patru. Și... Stai, leacă. Au apărut una. 2. 3. 4. 5. Așa. Bun. Cum trebuie să mă sui soț, nu? Bă! Bă, dar de ce nu mă lasă? Și așa să ridic în sus. Trebuie să rămân pe asta. Aaaa, trebuie să merg pe ceea. Bun. Bun, acum asta. Uite, arcuri. Țăchi. Bun. 1, 2. Stai că am lăsat-o eu. Una. Bun. 1, 2. Și aici sar pistie, nu sar pie, sar pistie. Bun, bravo. Și cum sar? Sară, nie? Ah. Bun. Aici e unde este. Bun. Și acum tot aici mă duc? Ah, e... Na. E na, așa. Mă duc aici, sar, mă duc acolo, bun. Acum aici sar, că am văzut să chiar duc jos. Și acum sar iar? Bă! Erau arcurile și ele. Nu, că le-o să luau în pijam. Așa. Bă! Aleu, am crezut că să mă duc pe aceea. Pac, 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 pac. Bun! Bun, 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 bun. Cam acesta vă videoclip, am fost Nectar și ne vedem la următorul vlog. Pa, pa! Bă, dar lasă-mă să mă joc! Lasă-mă! 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hai, dă încolo. Așa. Sărim. Iar țăc deși ea. Sărim. Sărim. Nu mai sărim, lăsăm căștile și plecăm. Stai, că eu apăsam pe Q, vreau să păs pe stânga. Pe A. Normal că dacă sunt idiot și nu știu să mă joc, așa. 1, 2 și așa am văzut că țăchi. Sărim. Lăsați-mă în pace! Lăsați-mă să mă joc! Haide, bă! Îi dau un pumn, să vedeți că îi dau un pumn. Bun. 1, 2 și pe la sfârșit. Nu mă faci după mine. Bă, mă faci după mine. Nu mă faci după mine. Bun. Bă, lăsați-mă, bă, în pace. Bă, lasă-mă să mă joc. Ia, pac. Pac, ai văzut? Tot pac fac. 1, 2, 3, 4. Hai că l-am învățat, e bun. Karim. Acum mergem la scale. Acum e cu butoane, văd că la ăla n-ajung. Ia zi de ăsta. Bă, faci moari? Asta este mă repede. Așa. Sar. Mă faci țuguiat. Și acum mă duc repede.
Așa, bun. Mă duc repede. Mă duc la asta, mă fac gigant. Și pitic micăs. Bun. Mă face ștrumfi. M-am făcut normal. Bun. Hai că bine, reușim să facem. Bă, dar și... ce mic m-a făcut! Iu! Așa... merge. Ce fain e la brâu de sus. Bun, mă fac limbric. Ce sar? Bun. Și te-ai dus. Wow, și chișoare am. Sar. Și chișoare am. Și asta pentru și. Stai, nu, stai alea, că putem să mă calific, dar vreau să văd așa pentru și. Lasă-mă! Am înțeles acum. Te faci foarte mic și pierzi. Am înțeles. Și normal că nu se putea. Că dacă era să... na. Bun. Care acum? Mergem mai sus, pac, și mă face așa și intru. Bun. Un buton. Wow. Dai, mă faci mic. Mă faci animalul. Gata. Gata. Mă faci limbric. Și sar, nu? Nu sar, că mă prinde. Mă duc aici jos. Mă faci... așa. Bun. Cam acesta a fost vlogul, fraților. Poate ați mai vrut să filmez mult mai joc, dar doar că nu mai am baterii la cameră și bateriile care le mai am eu, gen pentru cameră, o să trebuiască mâine, trebuie să mă rog, trebuie să fac ceva, să filmez ceva, adică. Și cam acesta a fost vlogul, sper că v-a plăcut, sper că am să-ți betești până data viitoare, nu uitați de like și subscribe. Și să dați față acolo, să scrie mai bine, pentru că suntem 115 acum că filmez eu. Și ar fi bine să vă abonați, că sper să iasă videoclipuri frumoase de acum înainte, dacă intru în vacanță, sper. Și au văzut încă o chestie, dacă o să intru din clasa 8-a, nu o să mai am timp să postez o dată pe săptămână, cred că o să postez o dată la 2 săptămâni, 3 săptămâni. Care e mult, dar asta e să 8-a, de acum vin evaluări, vin simulări și chestii de astea așa, și când o să mai am timp gen așa să filmez și n-am nimic de învățat sau teme gen, o să mai filmez. Cam acesta a fost vlogul, eu am fost Nectarie, daily vlog o să mai apară pe canal, că o să mai am treabă. Și încă o dată vă zic, până data viitoare, nu uitați să like și subscribe. Pa, pa!